Salutare toată lumea și bine v-am găsit la o nouă serie de survival cu prăjiturelele. Yeah! Bă, de ce eu singur bătut? Aici cu băiatul Ghost. Dacă vreți să vedeți varianta, dacă vreți să vedeți ce a făcut el în episodul ăsta, duceți-vă pe canalul lui. Canalul lui e în descriere. Și ce suntem cu Cristi. iDream IT. El visează să devină ITist. Cristi visează să devină ITist. Nu așa, Cristi? ITist. Nu minți, bă. Bă, dar tu ce vrei? Bine. Lasă-le-mi băieții. La mine seria asta se numește Minecraft ca la carte. La mine Minecraft cu prăjiturelele. Survival, parcă e. Survival cu prăjiturele. Prăjiturele. Bă, eu mă să iau ciuperci, băieți. Da. Hai, eu iau niște lemn de ăsta albicios. Și în primul episod ce o să facem, Marius, aici? Marius, ce facem noi aici? Ce facem noi aici? Ca de obicei. Eu mă scot resurse pe cup. Ca de obicei, Denis, noi doi minăm și Marius face casa. Casa. Ok. Ca întotdeauna, ha. Marius face casa. Da, doar că eu n-am intrat pe Optifine, dar mai stau să mai ies. Da, și să nu uitați să intrați pe canalul lui Marius, să vedeți cum a construit el casa și dacă vreți să vedeți cum construiește. Avem Rocket League, avem Minecraft Premium, avem. Cine? Eu. Avem și Rocket League. De la Crăcuit? Nu Crăcuit, l-am cumpărat. Eu l-am avut. Am făcut eu crafting table, băieții. Eu nu mai joc în jocul ăla în viața mea. Care? Rocket League. Am filmat videoclipurile, dar le-am șters din greșeală. Pentru că jocul mi se mișca atât de repede și nici măcar nu știam ce se întâmplă. N-am dat niciun gol. Eu doar mă mișcam acolo, m-am jucat cu rare și 1v1, doamne. Nu, nici eu nu prea le-am cu Rocket League, dar mă rog. Am încercat odată să postez video de Marius, vrei lemn? N-am lemn, am făcut și crafting table. Unde? De acolo, sus. Uite. Acum ce face? Cristi, noi doi minăm. Cristi, pompierul. Bă, da, mai dai să ne stabilim toți un loc de casă. Dăm și mie niște piatră. Nu-ți dau nimica. Ca să nu mai fac un târnăcop de lemn. Atunci dă târnăcopul tău de lemn. De ce? Păi nu-ți faci un târnăcop de piatră. Ia de aici. Dai că fac și eu. Eu acum îmi fac sabie. Vrea cineva un târnăcop? De piatră? Dă-mi mie. Ia, Denis, stai. E sigur că vrei un târnăcop? Da, cam unul de lemn aici. Na, ia, Denis. Denis? Nici. Hai, Cristi, aventuri în mină. Marius, Master PvP! Marius, avem voie să folosim TP-ul? Da. Asta nu-i neapărat. Noi să folosim TP-ul ca să nu ne pierdem, noi suntem mai tâmpiți. Băieții. Noi suntem mai tâmpiți și ne pierdem pe aici. Cristi. Și fără game mode. Fără game mode 1. Bă, băieți, eu mi-am făcut casa, băieți. Nu facem pământ, că e cam o rețică. Bă, eu mi-am făcut casa. Eu am skin. Și ce, mă? Și eu o să am. cu târnăcopul de lemn. Ce, mă? Sal. Mi inframează puțin, dar nu-i bai. Pe tine te framează. Jucăm pe 1.7.2 dacă puteți vedea. Hamaciu nu i-a updatat și nu stau să fac server. Băieții! N-am Optifine, nu, ce urât e. Da, și urăsc când am Optifine-ul. Dacă aveam Optifine-ul, 100 de FPS-uri confirmat. Băieții, de asta merge și mie așa urât. Eu s-ar putea să-mi descarc Optifine-ul pentru 1.7.2. Am 1.7.2, dar din greșeală am intrat pe versiunea asta. Bă, de ce fubam? Era să zic RIP Hamaciul lui Marius. RIP Optifine-ul lui Marius. Uite, bă, ce urât merge. Am 20 ceva de FPS-uri, aveam 40 ceva. Merge cam urât, bă. 100. Și ce se întâmplă? 68 de FPS. Mi merge puțin urât. Puțin sau mai mult. Nu știu cât de bine o să se vadă, cât de merge urât, o să se vadă pe filmare. Oprim filmarea ca să-mi intru pe Optifine, că am lag. Mi se blochează uneori și se vede urât pe filmare. Apă! Denis, am găsit mină. Dacă tu nu spargi blocurile alea 3. Trebuie să faci câte 3 blocuri. Băieții! Uite, Cristi, facem băiță. Băieții! Mamă, ce mină! Cristi, stai, dă-te la o parte, Cristi. O să fie, Cristi o să cadă nisip. Bă, Denis! Denis, pune pauză. Stai puțin. Căderi de nisip, ok. Revenim cu Marius când o să-și ia și el Optifine. O să și-l pună. Eu trebuie să încep acum, bă. Bă, eu am revenit. Mă rog, dar trebuie să încep filmarea, scuzați, oameni buni. Bine,
Unde e Dremite? Eu să În l-omor. mină. Să-l omor pe nenea pui. Nenea pui. Nenea pui. Și facem Salutare noi. și bine v-am găsit, oameni buni, la o nouă serie pe canal. Minecraft ca la carte. Exact. Marius, cu ce să fac eu thumbnail-ul pentru asta? Nu știu, vezi tu. Stai să țin să-mi pun Optifine. Pe Marius, o să fie poza mea și poza ta. Și o să mai fie acolo un Steve care o să fie Cristi. Nu-i așa, Cristi? Exact, băiat. Da, mă framează iar. O, ce a găsit băiatul aici! Iron, cărbune. Iron. Fix Getting lângă Cristi wood. am găsit Și am Iron. găsit Iron. E Ironul meu! Ieșiți voi Am găsit afară și același faceți un Iron. furnace. Am găsit același Iron, Cristi. Cât Iron ai luat? 2 bucăți. Fără Eu la gel. 6. Am găsit sugar cane. Am găsit Deci sugar fix, cane. fix aceea. Fix Bă, dar același mie îmi Iron. framează, dar nu știu de ce. Ți-ai pus Optifine-ul. Da. Tot îmi framează. Mie mi se mișcă în 60 de FPS-uri. Mie îmi framează, nu știu. Fără Optifine. Mie, da, și mie tot în 60. Mie mi se mișcă ok. Mie îmi framează, nu știu de ce. Dar tu filmezi cu Bandicam, băi, și Bandicam nu prea mănâncă resurse. Dar tu ce filmezi cu OBS-ul? Bă, Denis, Dar tu cu ce filmezi noi? trebuie să ne De ducem 3 până gear. la... Cu? Trebuie să ne ducem până la Bedrock. Cu ce, mă? Cu ce filmezi, mă? Cu D3 Gear. N-am auzit în viața mea de... Mă rog, filmez cu ăsta ca să mi le facă mici fișierele. Mm. Nu știu ce să mai fac. O să fac aici mină. Mine Am găsit Iron. Șmec. Chiar. Da, hai să joc cu Șmecher. F3-ul. Sper să nu vă deranjeze F3-ul așa. Pentru că eu trebuie să-l văd ca să... Știu la ce... Denis, da, hai până la Bedrock. că- Bă, ce urât să aude! Da, cine face așa? Oameni. Așa. Bă, aveți torțe. Da, am eu 2. Dă și mie câteva. Dă și Decât mie. ce mai revenit. Da. Nu, că nu știu cât de bine o să vadă pe filmare și să fie. Unde? Uite. Unde Hai. ești? În spatele tău. Băieți. Unde ai mine? Pune și tu una aici. Trebuia să ne luăm noi torțe de undeva. Dar eu mai am încă 23 de cărbuni. Păi dă-mi mie și mă duc eu să fac câteva torțe și îți dau și ție. Ce bai eu mie. Cristi, dă-mi cărbunele tău și mă duc eu să fac torțe. Stă spatele Hai, tău. lasă. Nu... Lasă, mă duc eu. Plains? Tu, bine, minezi eu aici. Băi, eu am Du-te găsit până Dark găsești... Du-te până dai de Bedrock. Că acolo am găsit eu diamante cu Cristi pe altă mapă. Da, mamă, dacă diamante am găsit, frate. Mhm. Aproape un stack. Aproape. Mă enervează că Marius. se repun blocurile. De ce n-a... Duce aici crafting table, unde ești? Sunt altundeva. Minați voi eu... Felicitări, bravo, bravo. De unde să Lasă faci ne și dăm pe aici? TP. Să faci și pe aici spawn? Bă, băieți, după ce facem episodul ăsta, filmăm o mapă? Filmăm. Care? Nu știu, cred că o să filmăm un dropper. Bă, M-am plictisit de dropper. ce? M-am plictisit de dropper. Ai văzut că toate dropperile erau handicapate. Jucăm The Trials of McDonald's? Toți? Știu că am mai filmat eu. Dar e de 1.9. Nu, și nu merge. Eu cum fur lemn pentru casă. Marius, Da. nu știu ce găsim. Ceva game? O mapă, ceva. Nu știu, vedem. Ne hotărâm noi după ce terminăm filmarea. Să facem un adventure map. Eu fur lemn. Mai vii mâine, Cristi, cu torțele? Dar tu mă aștepți pe mine? Da. Nu știam. Nu, oricum trebuie să-mi fac un trânăcop nou. În Cristi 2016. Las că ți-aduc eu. Stai. Să-mi îngrop trânăcopul în pământ. RIP, trânăcop de iron. M-a aruncat un trânăcop de fier. Bum. Doamne, curge apă, bă.
Ia, Denis, că am 4 trânocoape la mine. Da aici. De lemn, să zic, de piatră. Da. Și torțe. Hai, unde pun? Că vin și eu. Nu, dă-mi Am un stack de lemn. Ah. Am plecat dă-mi băieții. mie. Mă duc în căutare de loc de casă. Hai, o iei. Mai sunt bagă. două. Scuze. Nu nimic, mai bagă. Tai. Nu mai am. Bă, ceva nu-i bine. Ok, merge. De fapt, am mai rămas eu câteva ca să mai... Ok, nu știu nimic meu. Aici, vin încoa. Stai că minez în partea asta. Minez și eu mai jos. Stai. Să mă duc jos. Eu minez în partea asta. Doamne, deci știi ce e șmecher la mouse-ul ăsta? Cred că Cristi știe. Știți că are la senzor așa o luminiță. Știți? Da. Și luminița aia la mea e în formă de monstrules ceva. Ha, am găsit oi și vaci care... Da. Dacă am ajuns așa... Merib, Marius. Am ajuns să găsim oi și vaci. Am găsit oi și vaci. A, dar sap cu mine? Am crezut că sap în altă direcție. Mă miram eu. De ce să spară blocuri singure, mă? Băieți, eu am 3 luni. O să. Am găsit redstone. Bravo, ia-l. Ia-l. N-ai de iron? N-am mai iron. Oare Nu, nu-l sparge, nu-l sparge, ca... uitați, dacă dați cu click dreapta... Ce-am dai cu click dreapta. găsit? Am găsit Lasă-mă. doble. Am mai găsit niște redstone. Lasă-mă, oricum. Dar nu-l sparge, stai ca să duc eu întorc acolo. I-am găsit dobleci. Ce facem? Ne punem pe cap? Nu se vede. Asta e nașpa. Facem pumpkin pie. Băi, dificultatea pe peaceful sau mi se pare mie? Da, e pe peaceful, ăla-i. Ca toți șipioci și copii de grădinițe. Am ajuns la bedrock. Băieții, nu mai ne dăm TP, pentru că am dat alocit off. Bă, Cristi, am săpat jos de tot, doamne. Deci mai bine ieșiți din mină și ai cu toții. Dacă tu nu faci tu casa să mergem cu toții, trebuia să faci mai întâi pe la spawn, nu la temporară. Și după aia mergeam cu toții, după ce aveam toate Am o grămadă de urcat, deci fel se vede așa întuneric. Denis, iau Iată scheletul. De ce? De iron. Vin aici la mine, nu mai De pe cobor. scări. Bă, eu vreau să iau redstone ăsta. Stai unde? Bă, ce de scheletul Stai ăsta? că-l iau acum, dar nu-l văd. L-ai luat tu? Da, l-am luat eu. De-l aici. Băieții... Ai 2 sau 1? 2. De-l aici până. Îl prinzi? Bă, Felicit. da, Nu am l-am. murit, băieții. Stai, o să mor. Iulia. Stai, Cristi, că vin acum să mi-l dai. Nu. Hai. Ia. Am murit. Ia. M-am omorât. Bravo. Bravo! Ce șmecher ești. M-a spawnat în Bă, apă. așa trebuie, bă, să dăm de bedrock, că aici o să găsim. Eu mă duc sus. Hai, Marus, stai, Marus, nu pleca. Sunt aici, mam. Te vin și eu. Am găsit iron. Vii și tu, Cristi? Unde? Păi să vedem unde a fost Marus casa. Păi e un zombie aici. Nu omoară-l tu, m-a omorât. Eu am iteme bune la mine. Cristi, ajută-mă. Vino sus că zombie. Șmecher. Eu sunt în 2016. Sal Marius. Da, dați-mi iteme acum, băieții. Hai mă să luăm lucrușoarele de aici. În cufărul ăla e ceva? Dă-mi mie. Bă, mâncare. Denis, hai cu mine. Haideți, bă, că eu mă duc să-mi iau itemele, că avem o grămadă. Cristi, ești afară. Dacă nu, aici rămâi. Te baricadezi aici, Cristi. Încolo. Hai, nu. Hai, Denis, mă vezi? Stai, vine și Cristi. Hai, Cristi. Nu știu de ce nu pot să sparg. Lasă cuferile acolo.
Nu murim noi de 16 lemne. Haide. Stai să omor eu puiul ăsta. Am 3. Spuneți-mi acolo. Aici, mergeți. Ia de aici boost. X. 3X. Mersi. Aici am luat eu... Ce mai aici? Ia uite, niște porci. nisip. Să luăm nisip. Păi aici am murit eu. Poate vezi că s-au șters site-ul meu. Am găsit, cred. Denis, dar Dar mai n-ai zis tu că zombie îți fură itemele? Da, dar nu mă mor zombie, scheletul. Ah. Dacă Și ai murit și armură tu, chestii de asta. Denis, dar mai pune și tu niște torțe. Păi aici trebuie să fie. Da. Dacă dăm de dovleici, mă anunțați. Doamne, Mamă, zici cum că am e, X-ray. Că dar nu se încărcase mapă. Porcușori! What the fuck? Mă duc Mai să deci- omor Ce porcușori? sunteți? Urmărește torțele. Am găsit, cred. Nu știu, Mars, unde ești. Eu nici... Uite-mă, Denis. Gata. Păi ce am murit eu ca U2. Adică cred, nu știu. Bă, frate, deci nu s-a încărcat mapa. Uite puțin, zici că e X-ray. Da, știu, e panoram. Dar n-am Eu nu vă X-ray. văd. N-am X-ray, uitați. Dar eu nu știu unde ești. Nici nu cred că e X-ray de 172. Eu nu știu unde sunteți. Am găsit aici niște porci. Nu știu unde ești, Chris. Sunt aici Da, foarte unde mulți ești, porci. Marius? Hai să omorăm văcuțe. Omoară. Unde e Cristi? Eu sunt aici, într-un loc unde s-o grămadă de porci. Da. Marius, cred că mă duc eu după Cristi, cred că mă pierd și eu. Mai bine să ne dăm TP, că așa e mai ușor să ne găsim. Da, nu merge. Păi da, e mai bine să nu ne dăm TP. Time to strike. Five Nights at Registry. Și mai și pe el schelet. Frate, cred că m-am pierdut și eu. Denis, eu te văd. Bă, nu mai te văd. Păi unde sunt? Mă crezi că nu știu nicio? Sunt crezi aici că- la un lac. Și că e un lac la o... Stai aici pe o plajă ceva. Am găsit porc. Marius. Ce e Stai în jurul popul. tău, zi? Niște apă. Aoleo, zici că e X-ray, what the fuck. Băieții, Nu te Marius, văd. unde Ei. suntem? Am găsit vaci. da, la mine să țipă. Și framează puțin de asta. Bă, nu mai găsesc item. Eu nu vă găsesc. M-am Le-am pierdut. pierdut, băieții. Am găsit o torță, bă, a pus-o Cristi. Am pus mai multe. Și Sunt la acolo fel. la început, eu, bă. Eu mă sui sus și mă uit. Bă, eu sunt la început. Denis. Nu știu, eu sunt copac. Mă urc sus în copaci, văd eu ce fac. Unde-s băieții mei? Unde-s, bă, poponari? Bă, e pe aici vreo zonă cu ciuperci sau ceva? De ce e o vacă în fucking copac? E o vacă în copac! Dă-te Am încolo! făcut o prostie. Ne-am pierdut. Am apăsat pe super secret setting. Bravo! Stați că vă arăt și eu ce se întâmplă. Ia Și uite. se vede urât. Dar apasă de mai multe ori până când o să se apară opțiunea ta. Vedeți? Stați puțin, că-s mai multe de astea. Vi le Asta, arătăm gata, pe am toate. găsit-o. Ia uitați cum se vede. Eu fac parcur pe aici, prin copaci, ca să... Folosim super secret settings. Îl văd pe Denis. Ce faci, Denis? În spate, în spate, în spate. Unde sunteți? Uite, Eu sunt- uite pe uite-l, Cristi. uite-l pe băjatul. Îl văd pe... Vă văd. Mariu... Unde? A, nu. Am văzut un băiat în copac. Marius, Eu ia Uite-le, văd în n-ai copac. de bă, ai gata. Eu eram în copac, stai puțin. Mă sui din nou. Dați-mi și mie, bă, piatră. Eu folosesc super secret settings. Bă, dăm piatră. Bă, oare ăsta e Minecraft-ul normal? Nu, Că nu mai e glitchuit, ești nebun? Unde ești, Denis? Mă uitați vezi? cum se vede așa puțin trei. Denis! Oh, te văd! Vin după tine, Cristi, acum. Nu, stai acolo! A, gata. Nu mă vin. Bă! Wow, ce fel te vezi. Wow, zici că-s beat. Nici nu știu. Wow, Cristi. Uite-ți, boi. Wow, de ce totul se vede cu sus în jos, Cristi?
Sunt cu susul în jos. Cristi, mă ajuți? Cum mă vezi? Normal. Am Deci eu sunt murit. cu susul în jos. Ai murit? Am murit. Marius? Mhm. Bă, Nu, nu sunt cu murit. susul în jos, sunt cu susul în jos. Să vă uitați pe filmare. What the Mai- fuck, e negativ, Cristi. What the fuck, ai tricou roșu și arăți de parcă ai avea un ochi care se uită în stânga și unul în dreapta. De ce mare arată ca un pipi? E Pentru că așa e. galbenă. What the fuck? Yes. What the diddly fuck? Denis, didli. What the diddly fuck? Denis. Uitați, suntem în Matrix. O să jucăm Matrix. așa. Matrix. Să fie o mapă Matrix. Cristi, suntem în Matrix, am intrat. Matrix în Am vechi. pana cu care pot decoda orice cod. Cristi, unde ești? Te Eu văd, la Cristi. copacul. Te voi decoda. Getting wood. Wow, Get ce down. față ai, Cristi? Uite puțin la mine. Uite la mine, Cristi. What the fuck? Ce urât ești. E și în realitate, da. What? Cine vorbea? Băi, eu ce mă joc aici? Minecraft. Nu cred. Băi, e super pixelat. Deci că e jocul ăla Miorei. Mueller. Voi câte siduri aveți? 1. Eu 39. Wow. Uite-l pe Marius. Totul se vede în ceață. Ne. Da, să mă eu iau lemn pentru casă. What? Băieți. Ce dracu se întâmplă? Totul este așa mai cu zimți și se schimbă culorile. Adică, what the fuck? Cristi, uite, Denis, ce faci? Unde ești? Ba nu, mă duc capul. Marius, ce se întâmplă? Te joci. Nu, dar... Cristi, mă vezi? De ce marea e roz, albastră, galbenă, verde? De ce frunzele sunt roșii? Așa cred că pun titlul episodul ăsta. Denis se joacă cu setările super secrete. Nu, trebuie să dau modul ăla la loc. Caută-l, nu? Bă, nu știu, am 34 de lemne, mai trebuie. Da? Eu am 30. De care? De astea negre? Nu, mă doare capul. Dă-le încoa. Unde sunteți, bă? Trebuie să mergem în căutarea lui Denis. Bă, eu nu vă mai găsesc, mă simt într-un copac. Doamne, ce fel Dă pe se... lemnele alea încoa. Am. Eu sunt arhitectul. Marius e arhitect. Arhitect. Lemn de la alb. Eu sunt Are într-un ceva? copac, bă, eu sunt copac. Sper că vă place Minecraft-ul care se vede Sunt în așa. spatele tău lemnele. Bă, unde sunteți? Haideți într-un copac să Am vă găsit. Mersi, Cristi. văd. O, de ce Minecraft-ul se vede astea de la distanță, zici că sunt desenate? Gata, Ia. man. Hai în căutarea lui Denis. Ia. Mersi, hai. Hai în căutarea lui Denis. Sunt într-un copac, băieți! Hai să ne Vino urcăm cu și noi, Marius. Cristi. Marius, vină cu ca să-l găsim. Trebuie să ne urcăm într-un pombă. Deci Da, eu fac nu un fac. pom. Am făcut eu o cărare. În Denis, căutarea urcă-te. mea. Sunt în vârf. Trebuie să-mi dau brandă Uite-l acolo, hai. Extrem. Îl văd, Stai. îl văd. Denis. Uite, așa, drept înainte. Parcur! Drept înainte mergi. Parcur! Uși. O, nu mi-am luat fall damage. Uși, parcur! Uși. Mirror Sage. Hai, Denis. Denis. Ia pe brațe. Uși. Bă, what the f... Cristi, unde ești? Bă, m-a lovit vaca, ești prost? Denis, stai pe loc. Uitați Du-te. ce MLG trick shot-uri o să fac. Pșiu. Hai, Denis. Ați Denis, nu mai bate vaca. Denis, tu te duci prost. Stai acolo. Bă, te văd. Bă, ești aici. Bă, sunt în spatele tău. Ba nu. Ba da. Ăla e Cristi atunci. Cristi, uite-mă aici, băule. Cristi, unde ești? Uite-l acolo. Eu credeam că voi sunteți la baba dracu. Hai încolo. Mai am și câteva inimioare. Bă, dar vaca asta tâmpită nu moare, deci dau în ea
Și nu se întâmplă nimica. Și noi ne... A, aici. Facem Aici o par- să ne facem casa, băieții. Bă, dar unde mama sunteți mea? Stai să vedem când am filmat. Să dea Domnul Iisus Hristos. Fucking 25 de minute! La mine cam atât a fost cu acest Și la mine. episod din serie. Asta a fost cu primul episod din seria noastră În de episodul următor Minecraft facem cu prăjiturelele. Eu am fost Cookie, el a fost Ghost Gamer 69 și el a fost Cristi. 3, 4, 9, de mână. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa! În episodul următor, oameni buni, vom face